În structura unui cuvânt întâlnim următoarele elemente: rădăcina, tema, afixele, sufixele și prefixele, dezinențele și alternanțele fonetice. Specialiștii afirmă că rădăcina este unică și comună tuturor cuvintelor formate pe baza ei. Radicalul este specific fiecărui cuvânt, apărând numai în flexiunea acestuia. Rădăcina este purtătoarea sensului lexical de bază pentru mai multe cuvinte din aceeași familie, chiar dacă ne referim la părți de vorbire diferite. Celelalte segmente care se adaugă rădăcinii se numesc afixe. Afixele pot fi, dacă ne gândim să le dividem în categorii, gramaticale, lexicale sau lexicogramaticale. Rădăcina, deși este purtătoarea sensului lexical, nu constituie singură un cuvânt, ci îi se adaugă sufixe sau prefixe. Această grupare de elemente din structura unui cuvânt se numește temă. Desinențele sunt afixe exclusiv gramaticale și din această cauză nu participă la formarea temei, ci se adaugă acestea spre a crea un cuvânt nou. Deosebirea dintre rădăcină și temă este următoarea. Rădăcina este neanalizabilă și constituie elementul comun pentru întreaga familie de cuvinte, în timp ce tema este analizabilă și constituie elementul comun pentru formele unuia și aceluiași cuvânt.